Salutare toată lumea și bine v-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. După cum scrie și în titlu, astăzi vă voi învăța cum să faceți cerculețe cu modul, cu țigara, cu ce vreți voi. Adică, în primul rând, ai nevoie de ceva de genul ăsta. Nu contează că e metele, că e long inhale, adică pentru cei care sunteți mai la început, metele e ăsta care imită țigară normală și scoate mai puțin abur. Iar long inhale e ăla care tragi ca locomotiva și scoți abur ca locomotiva. Ok, păi haideți să începem tutorialul. Am mai făcut un tutorial de genul pe canalul Vape Tricks România, cred că îl știți probabil. Dar a fost de 3 minute, așa că în video ăsta o să vorbesc puțin mai mult. Întrucât vreau să iasă ceva mai calitativ. Nu voi face foarte multe tăieturi pentru că sunt om, greșesc, toți greșim, nu e nimic greșit în asta. Așa că haideți să începem. Deci, în primul rând, aveți nevoie de un dispozitiv care scoate abur, sau de o țigară, sau de un inhalator de ăla de când ești răcit, ceva cu abur, fum, sau să fii rece afară, să fie iarnă și să poți scoți abur. Ai nevoie de orice cu abur, de cratița de la Bosch, vă dați, nu știu, orice, ai nevoie de absolut orice, poți să faci cu țigară, poți să faci cu orice. Ok, eu am aici un Pico cu un K1, un model foarte vechi, dar îmi fac treaba cu el și e ieftineală. Dacă l-aș vinde acum ar fi cam 50 de lei. La cum arată și cum face chestia asta, că se învârti în gol. Fix în gol se învârti. Never mind. Haideți să vă explic puțin. Bine, mai întâi să vă arăt cum arată cercurile. Pentru ei care nu știți, cercurile sunt ceva rotund și frumos. Stați că am o problemă cu asta. Păi, fiți atenți cum se face. Mai întâi tragi, după scoți, ții gura rotundă și după faci un cerc. Nu-i nimic greu. Îți trebuie foarte multă practică. Așa, păi hai să vă dau câteva ponturi. Deci, în primul rând, nu trebuie, în al doilea rând, cred că, nu trebuie să fiți afară, pentru că bate vântul afară. Sau să nu fie curent în cameră, pentru că, dacă este curent, nu poți face tricuri. Normal, guys, e total normal. Eu, la început, am folosit o sticlă de genul ăsta. Mi-am băgat-o în gură ca să văd cum să fie dimensiunea cercului. Nu vă gândiți la ceva porno sau nimic. O văd în gură. Buzile trebuie să fie în interior, nu în afară, că după asta o ca o rățușcă, gen. Bine, poți să faci și cercuri așa. Când stăpânești mișcarea, poți să faci cercuri oricum. Bine, nu iese cu rățușcă, dar știu că pot să fac cu gura într-o parte și cu chestii de genul ăsta. Da? Nu vorbim despre asta, vreau să vă învăț cum să faceți cerculeții. Păi, trebuie să vă asigurați că înainte când trageți, trebuie să scoateți mai întâi o cantitate de abur afară pentru a ieși abur mai dens, știi, și să vă iasă cercurile. De exemplu, uitați-vă aici. Scoateți aburul. Și aburul tot timpul să-l scoateți în jos. Bine, mai sunt variații, că poți să-l scoți și în feluri de genul. Băga mea și că iar s-a închis. Mai sunt variații, că poți să scoți așa să iasă cercul. Gen, nu contează, dar pentru început îl dai în jos. Ceva de genul dai. Și când ajungi de jos, ajungi în partea asta, o leacă mai jos de mijloc, poți să începi să faci cercuri. Și cum faci cercuri? Asta vă întrebați toți. Cum? Înțeleg, frate, scoți abur afară și după ce dracu faci? Cum faci? Păi vă explică, fratele, acum, vă dă câteva punturi. Bine, nu o să vă iasă din prima, pentru că vă trebuie foarte multe practică. Eu acum, practic, un tic când vă apes, fac cercuri așa, de aiurea. Sau mai fac o chestie de genul ăsta. Tu-ți rasa mătii. Uite așa îmi face ăsta la clip. Ăsta mi-e un tic, deci îl fac în continuu. Așa, păi. Deci, depinde cum țineți gura. Că dacă vreți să iasă cercurile mai mari, țineți gura mai mare. Dacă vreți cercurile mai mici, țineți gura mai mică.
Și toată mișcarea absolut din gâtlejul ăsta vostru minunat, din omușorul ăsta superb, trebuie să se miște și să se aude un sunet de genul ăsta, stați așa. ASMR Power. ASMR Power, nu știu dacă am pus, eu filmez acum cu telefonul pentru că nu îmi permit o cameră. Sper să mă vedeți, dacă nu mă vedeți să-mi bag, nu spun ce. Așa, toată mișcarea e absolut din gât, fiți atenți aici, fiți atenți cum fac și încercați să reproduceți mișcarea, pentru că nu pot să vă explic biologic cum dracu mișcați voi chestia asta din gât ca să iasă un cerc. Dar trebuie să țineți gura, aha, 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 și după. Bine. Încă o greșeală. Vă spun ce nu trebuie să faceți mai mult, că ce să faceți o leacă mai greluț. O să vă dau niște ponturi pe la mai acuș o leacă, dar vă explic mai întâi ce să nu faceți. Deci când faci cercuri, nu le faci în aceeași direcție, pentru că nu o să-ți iasă, că intră, să faci abur mult pe lângă tine și nu-ți iasă cercuri. De exemplu, uitați o leacă. E foarte mult și nu iasă cercurile bine. De exemplu, e mult mai bine să fii, să dai într-o parte sau de sus în jos, de jos în sus sau chiar de sus în jos. De exemplu, uitați-vă aici. Trebuie să fii în direcții diferite. Bine, vă întrebați acum, wow, face cu mâna chestia aia. Asta o să vă explic în video următor, dacă o să lăsați like-uri multe la ăsta și o să lăsați comentarii, o să vă explic și la celălalt. Deci toată mișcarea e din gât, fraților. Țineți minte, dați abul în jos, ridicați puțin capul, țineți gura în formă de o, că dacă o ții strâmb, nu o să-ți iasă bine, mie mi iese uneori, dacă țin gura strâmb, cam așa. Mi iese și din partea asta, mă rog, nu acum mă laud eu că știu eu să fac tricuri, cerculețe, abis. Toată mișcarea din gât, după cum v-am repetat, trebuie să audă sunetul ăla pe care vi l-am reprodus, nu îl mai fac o dată, bine, mai fac o dată, hai. Un fel de tusifei, cum o zis un pârlit, care a mai făcut un clip, și a spus că trebuie să faci cercurile până la partea asta a mâinii, dar nu contează, la tricuri nu contează cât de tare dai tu cercul, că sunt anumite tricuri care necesită să dai cercul foarte încet. Ca e meduza și după din meduză faci două cercuri. Nu din meduză. Împingi cercul și după din împinsul ăla cercului faci două cercuri. Și nu trebuie să dai tare, că nu o să-ți iasă. Bine, o să-ți iasă, dar mai greu. Sau mai sunt câteva mici ponturi, pe care le-am mai văzut și funcționează întrucât, adică la voi s-ar putea să funcționeze, la mine nu prea funcționează. E ții gura în formă normală, cum v-am explicat vouă, și dacă împingi limba în mijlocul gurii, să mișcă tot omulețul ăsta din gât și s-ar putea să vă iasă. Depinde de voi, cum am spus și în clipul de pe Vapes România, e corpul vostru, voi știți. Acum am venit cu câteva update-uri pe care nu le-am explicat, de exemplu cu gura, că dacă o ții mai mare iese mai mare cercul, dacă o ții mai mic iese mai mic cercul. Nu le-am explicat chestiile astea, că am uitat efectiv, de asta clipul ăsta o să fie o leacă mai lung, pentru că vreau să vă explic, înțelegeți? Facem faza aia cu limba, s-ar putea să nu-mi iasă, nu-mi pasă, dar vouă s-ar putea să vă iasă. Acum am împins cu limba. Băga mea. Și s-ar putea să vă iasă vouă. Mie nu prea mi iese chestia asta. Îmi iese normal, efectiv. Sau mai este o variație ca să... Asta e pentru ăștia mai buni, alea care știu deja stăpânești cercurile și vor să le facă mai bine. E efectiv, faci fața de castor. Se vadă dinții ăștia din față. Și o să iasă cercurile mult mai pro, efectiv, o să iasă mai calitativ și o să poți să faci tricuri mai ușor. Cel puțin așa fac tricurile. Fail, băga mea și... Mă rog, stați, vă arăt acum că m-am emoționat să moară băieții ăștia, bă.
Băi, nu mai iese, frate. Bă, nici n-am mai exersat, dar așa fac. Așa fac eu. Cu gura de castor îmi iese de obicei. Dar nu știu ce nu iese acum. Dar înțelegeți voi ideea. Încercați cu gura de castor, dar tot o mișcare din gât. Sau puteți încerca tusea fake. Efectiv, mie nu-mi iese cum o zis pârditul celălalt. Mie nu-mi iese. Eu vă spun cum am învățat eu, cum am exersat eu. Bă, game și iar s-o închis. Arhanghelul mătii. Unii o să-mi spuneți că, vai, nu știi să faci cerculeți. Bă, acum vă arăt, o leac așa cum ar trebui să fie mișcare. Nu vreau să mă dau mare acum să încep să fac pe aici nebunii. Cam asta ar trebui să înțelegeți. Vă trebuie multă practică, băieți și fete. Și după ce o să exersați foarte mult, o să vă iasă. O să vă dați seama că fix așa cum am spus eu este. Cu tusea fake nu-mi iese. Trebuie să învârt asta până la un punct, iar să scos. Nu mi iese așa, dar vă s-ar putea să vă iasă, repet. Eu vă arăt cum încerc, că nu pot să fac în halul ăsta. Eu pot să fac basic. Și după ce înveți tricurile astea sunt variațiile. Super. Dați-vă un like dacă vreți să-mi cumpăr în mod nou, să vă arăt mai multe. Că le-am vândut pe celelalte. Bă, dar stai că mai am pe aici. Ok, mi-a căzut caietul, nu contează. Variațiile astea cu mâna, stânga-dreapta, poți să le înveți. Și chestia asta, dacă vreți să o învățați, e super easy, efectiv, exersezi făcând cercuri și când faci cercurile, efectiv, duci mâna. Și după o să vă fac un reflex să duceți direct, când dați cercuri, duceți și mâna. Așa se face de obicei. Iar s-a închis. Gen, faceți cercul și după duceți mâna. E easy. Ceva de genul ăsta, nu mi iese acum că, nu știu, am lăsat geamul deschis, bate vântul, trec, mă rog. Nu știu cât am filmat, sper că ați înțeles ceva, oricum vă trebuie foarte multă practică. Dacă mai vreți tutoriale de genul ăsta cu tricuri, or something like this, lăsați multe like-uri acolo, abonați-vă în primul rând, aprindeți clopoțelul pentru că postez foarte des. După cum observați, dacă sunteți noi pe canal, am postat și câteva piese în care e rap cu mesaj, nu e ceva hype, mare chestii, dar e rap cu mesaj, am muncit ceva la el. Puteți lăsa like-uri și la clipurile alea, mă rog, melodiile ei, alea. Eu am fost Andrei Rusu, sper că vă plăcut clipul. Ne revedem data viitoare. Nu uitați, abonați-vă, lăsați like-uri, comentarii, ce vreți voi. Dacă vreți un tutorial, lăsați în comentarii ce tutorial vreți și eu o să vă fac tutorialul ăla. Așa că vă pup și să aveți o zi faină sau seară, depinde cum vedeți clipul. Am pupat!